Bună, nu știu cum reușesc să fac filmările, dar le fac atunci când eu nu sunt frumoasă și nu sunt aranjată niciodată, dar așa sunt eu inspirată. Astăzi nu sunt eu subiectul principal, de aceea nu o să mă vedeți prea mult, ci apartamentul în care am locuit. Hai să-l dăm un pic pe wide. Uitați, acesta este hallul unde intram. Este minunat. Și apoi vreau să vă prezint living-ul. Apartamentul acesta are 42 de metri pătrați. Uitați, living-ul a rămas cu puțină mobilă, bineînțeles, că l-am rugat pe proprietar să mute pentru că aveam și noi birouri. Și cam asta este. Pare mare pentru că este wide. Hai să rezolvăm cu wide-ul, gata. Asta este natural. Nu mai este wide. Și cam așa arată. Ta-da! Acesta este tot. S-a terminat living-ul. Da, ne-am simțit bine aici. Am ales acest apartament că am spus așa: măi, hai să fim motivați să ne mutăm la casa noastră. Hai să luăm unul mic, dar făcut cu bun gust, dar mic, da? Cât? 42 de metri? 42 de metri pentru noi. Am zis că într-un an, maxim un an jumate plecăm. Ne-am obișnuit și aici pentru că și noi suntem mici. Și ce credeți? Am stat 5 ani aici. Priveliștea și liniștea de aici ne-a cucerit. Nu știu dacă o să mai avem atâta verdeață unde ne mutăm, dar probabil o să avem în 10-15 ani, dar na. Și e foarte plăcut. Astăzi chiar am avut un curcubeu și ne-am bucurat de el foarte, foarte tare. Astăzi este 11 iulie, în cazul în care nu știți când postez. Eu chiar fac filmulețele așa după inspirația proprie. Și aici avem bucătăria. Bucătăria este mult mai mare decât living-ul, adică intri și aici ai chiuveta, aragazul și mobila suspendată și aici e perete. S-a terminat bucătăria. Dar mai avem un geam și mai avem și frigiderul. Asta e toată bucătăria. Hai să dau wide că poate se vede mai mult din ea. Ia uitați. Altceva. Dacă vă plângeți că aveți bucătărie mică, uitați-vă la filmulețul meu și o să vă treacă. Bun, spunem la revedere bucătăriei, pentru că noi mâine predăm apartamentul. De asta fac și filmulețul acesta minunat și mergem, scoatem de pe wide și mergem în dormitor, pentru că avem și un dormitor, 42 de metri pătrați. Ce credeți voi, n-avem noi dormitor? Avem. Și deschidem ușa și ia uitați dormitorul, ta-dam! Am curățat salteaua, n-am apucat să pun energie, o să pun. Acesta este dormitorul. Este mai lung în partea asta. Nu e mai lung în partea stângă, că aici este șifonierul, care este uriaș. Și aici cred că o să dau un wide ca să se observe un pic. Da, ia uitați. Da, asta este tot. Știți, în locurile mici iubirea e mai mare. Așa se pare. Avem și aici, avem într-adevăr, avem frumos, avem balcon, avem geam. Un geam frumos cu o priveliște la fel de frumoasă. Și, de asemenea, bănuiesc că sunteți mulți care vă plângeți de băile voastre. Haideți să vă arăt baia mea. Baia este cea mai mare, pentru că asta am căutat. Am zis, băi, ok, dormitorul mic, bucătăria mică, bine, living-ul să fie așa și așa, dar baia trebuie să fie mare. Că toți avem nevoie la baie, câte 2 odată, că toți plecăm la muncă. Și am zis, baia să fie mare. Și am luat un apartament cu baie mare, că așa am pus noi baza pe baie. De exemplu, când intri, baia este cea mai mare. Este foarte mare, după cum observați. O să dau wide ca să se poată vedea. Avem o mașină de spălat, avem mopul noi am curățat acum să predăm apartamentul, v-am zis. Și avem toaleta și chiuveta. Faza mișto e că atunci când pleci la muncă nu-ți ia mai mult de 15 minute să fii gata cu totul. Te așezi pe toaletă, faci ceea ce trebuie, în timpul ăla te speli pe mâini la chiuvetă, pe picioare în duș și mai sortezi și rufele. Bine, asta dacă ești așa ca mine, inteligentă, că altfel na. Dar poți face și asta, poți să sortezi și rufele în același timp. Este uimitor. Așa că recomand acest apartament, dacă vreți să vă mutați în el, îmi scrieți și eu trimit mai departe. Nu ăsta e scopul filmulețului, dar voiam să vedeți așa cât de distractiv e, pentru că mulți din oamenii care ne cunosc aveau senzația că suntem și noi ca ceilalți, băi, nevoită maiurea, dar uitați-vă și voi. Bun, dragilor, mă bucur că am avut din nou inspirație să mai fac un filmuleț și știu că vă plac. Ne revedem data viitoare. Data viitoare, promit că o să vă arăt vila mea de la munte în interior. Ați văzut-o pe exterior, unii au fost invidioși, au zis, n-ai țigle pe casă, pare nu știu cum.
E făcută cu gust. Data viitoare promit că o arăt pe interior ca să vedeți ceea ce spun. Este făcută cu gust, pentru că noi ne permitem, înțelegeți? Eu îi permit lui Gabi, Gabi îmi permite mie și atunci ne permitem. Despre asta este viața, trebuie să-ți permiți. Da, da. Bine, salutări, numai bine, pa!